folosind energia Yang. Iubitul meu, în zadar aștept întoarcerea ta pe pământul unde soarele nu răsare niciodată. Să nu-mi spui că ai de gând să joci în fața întregii școli în halul ăsta. Care hal? Ce Dumnezeu e ținut asta îngrozitoare, de nepronunțat? Iah! Nu, culoarea asta are o karmă nefastă, contrar Feng Shui. Poftim? Ce? Sunt sigură! Cartea Marelui Maestru conține toate secretele Feng Shui. Este o veche artă chinezească, o viziune asupra cosmosului care a apărut în inima Imperiului Celestru. Un mesaj de la Mara Valhalla. Lola, încearcă! Lasă culorile universului să pună stăpânire pe sufletul tău. Lasă-mă! Presupun că îmbrăcat în acel kimono roșu aș fi o senzație pe scenă și toate pe seama marelui Halva? Ca să nu pomenim despre efectul asupra lui Billy. Ha? Și cum rădăcina pătrată din X? Ce? Cum? Hei, Lola! Mergi la ora de teatru în timpul pauzei de masă? N-aș rata-o pentru nimic în lume. Am rolul principal. Ce? Draga mea, Lola, nu este nevoie să te consumi în felul acesta. Motivul pentru care o las pe Cherry să încerce rolul acesta este... Nu vine să cred, e atât de nedrept. Eu sunt cea care trebuia să joace rolul principal, ați promis. Hai, nu fi negativistă, Lola. Încă mai ai o șansă. Vom alege dintre voi două în cadrul unei repetiții. Nu am fost în viața mea atât de nedreptățită. Să nu-mi spui că o să renunți la rolul pe care l-ai dorit atât de mult după toată munca pe care ai depus-o pentru el. S-a terminat totul. Nu am nicio șansă în fața slăbănoagei și dezlănate alea de Sherry. De ce nu încerci și tu metoda Feng Shui? Ha? Nu știi niciodată. Poate cosmosul o să te ajute fără să-ți dai seama. Iuhu! Valhalla te așteaptă! Est, vest, sud, nord, marele trigram, ești acolo! Da! Te aud! 10 plus minus 6 mulțit cu 15 minus 8 împărțit la 12. Sud! Cine e eu? Da! Marele trigram a vorbit! Tu aparții casei Sudului, ca și mine! Ești conștientă cât de norocoasă ești, dragă? Să fii conectată cu cosmosul. Trebuie să dormi cu picioarele spre sud și să ai culoarea roșie în jurul tău. Și de asemenea văd că energia ta de foc e orientată către celebritate! Celebritate? Oh, iubitul meu, în zadar aștept întoarcerea ta pe pământul unde soarele nu răsare niciodată. Feng Shui spune că energiile ce trebuie să se dezlănțuie în afară. Morcovelul meu scump, cheamă-ți energiile Yang, gândește pozitiv. Poți ajunge la Marea Uniune. Da, sunt sigură că pot. Sunt sigură că pot. Sunt sigură că pot. Sunt cea mai bună. Sunt cea mai bună. O să iau acel rol. O să o strivesc pe insecta aia mizerabilă numită Sherry. Iubitul meu, iubitul
meu. Iubitul meu drag. Iubitul meu! Ce talent incredibil, vă spun eu asta! Oh, da! Mai bine decât în orice show de la televizor. M-am cam săturat de comentariile tale. Eu nu te împiedic atunci când muncești tu. Hei, îmi dai și mie un autograf? Termină odată, nu vrei? Biata fetiță Tofu, vrei o acadea de spanac ca să te simți mai bine? De ajuns! Încetați chiar acum! Fetelor! Unde e micul și dragul meu bonsai? Mi-a văzut cineva monstrulețul spațial? Fiu de pesticide, unde zici că e mătura aia blestemată? Eu sunt cea care a aruncat bonsaiul pentru că simbolizează energia contracarată a copacilor înalți. Am aruncat și bastonul bunicii pentru că extraterestrii trimit vibrații negative prin el. Ce? Am aruncat și măturile pentru că țin prietenii adevărați departe de casă. În plus, mâine e audiția mea împotriva lui Sherry și dacă vreau să câștig, trebuie să dorm în direcția sud, adică în camera lui Cici. Ce e aiureala asta? Ți-am aruncat eu cumva ție văpușa cu care te-ai jucat la 5 ani, hă? Sunt sătul de chestia asta cu Feng Shui sau cum eu zicem, auzi? Și ești sigură că stratosfera mă primește? Vreau să dai tot ce ai mai bun în tine. Este șansa vieții tale, mă auzi? Acesta este momentul pe care l-am așteptat cu toții. Să o ascultăm pe prima candidată, Lola Tofu! Aplauze! Hei, știi ceva? Am ieșit cu Billy azi noapte. Oh, iubitul meu! Sunt chiar jalică. Nu o să fiu niciodată o actriță și nu mai vreau să-l văd pe Billy niciodată. Îl urăsc. Dacă vrei, îți dau camera mea. E mult prea târziu acum. Și oricum, chestia aia mistică nu merge niciodată. Ai crede că am făcut totul pe dos. Hei, asta-mi dă o idee. Ce Dumnezeu se întâmplă? Cineva să mă ajute! Mami! Mami! Care e problema, scumpete? Fetița mea a avut un coșmar? Ce s-a întâmplat aici? Cine s-a vopsit întreaga cameră în negru? Mamigo, e oribil! Întunegrul ăsta o să-mi aducă numai ghinion. În situația mea, nici nu mi-aș mai putea spune replicile pe scenă. Ar fi cea mai mare rușine din viața mea. Chiar nu pot să mă duc. Iată, mea, fetiță, stai liniștită, iepuraș. Îl sun pe profesorul tău. Da, doamnă. Mulțumesc, doamnă. La revedere, doamnă. Feng Shui funcționează. Tocmai am vorbit cu profa. Sherry a renunțat, așa că am primit rolul. Mare valoare de Hei, Lola, ia ghicește. Am vorbit cu Billy.
Nu a ieșit niciodată cu șerpoaica aia. De fapt, crede că e la fel de plictisitoare ca spălatul vaselor. Știam eu! Mulțumesc, mare Valhalla! Oh, iubitul meu! În zadar aștept întoarcerea ta pe pământul unde soarele nu răsare niciodată. Bolnavă din dragoste. Un val de căldură fără precedent acoperă țara. Temperaturile sunt mai mari decât oricând, cu un supărător record de 42 de grade la umbră. De ce nu putem avea și noi aer condiționat în casa asta? Gigi, știi că aerul condiționat dăunează stratului de ozon. Rândul tău. Da, eficiența e cu siguranță numele nostru. Hei, ce sincronizare! Poți să mă dai pe spate cu cremă solară. Ai vrea tu. Toată munca aia din greu m-ar face să transpir imediat. Ce? Haide, te rog, Billy se întoarce într-o săptămână. Dacă sunt la fel de palidă ca un zombie, o să ies din calcul. Spune cuiva căruia îi pasă. Bine, dar te previn, o să ai pe conștiință arsurile mele solare. Mai bine decât pe nas. Poștașul. Luați-ne pe mine, luați-ne pe mine, luați-ne pe mine! M-am săturat de animalul vostru. Considerați-vă norocoși că încă vă mai aduc corespondența. Ați înțeles? Poftim. E de la Billy. Billy? E o videoscrisoare. Bună, Lola, sunt Billy, pe viu din Port Manteau, de pe malul sudic al insulei. Ia un loc. Am ceva foarte important să-ți spun. Crede-mă pe cuvânt. O să-și declare dragostea. Tipul ăla cu pălărie de lângă tatăl meu e Antonio. I-a propus tatălui meu afacerea secolului. O să fie managerul tuturor magazinelor de alarme electronice de pe întreaga insulă. A demisionat deja de la slujba lui din insula noastră. Asta e noua casă cumpărată de tatăl meu. Iar asta este școala la care mă înscriu după vacanță. Deci, nu mă mai întorc în orașul nostru. Îmi pare rău, Lola. Dar acest video e un fel de am luat la revedere. Nu plânge, Lola. E atât de tragic încât e minunat. La fel ca în Titanic. Lola, nu arăți prea bine. Știu ce-ți trebuie. O baie fierbinte și bună. Și o porție foarte, foarte generoasă de plăcintă cu soia. Nu mi s-a spus că viața e atât de goală. Ce folos să stai la școală? Inima nu-mi bate bine în fiecare noapte. Ce te frământă, Lola? Zi! Măcar ai putea să încerci tocana mea cu petale de trandafir? Ar trebui să fie excelentă. Vreau un lapte cu banane și ciocolată. Și de ce nu și un hamburger dacă tot suntem aici? O să întârzi la cursul de olorit. Ce? Da, asta e ideea. Da, asta e ideea. Da, asta e ideea. Alo? Yahoo!